DJ Oxy. Disco Laka. Precis, vorbim despre așa numite site-uri de znacomstve. Și, nu știu, eu un mic le-am împotrivă. Adică am udii, nu serioasă. Și pot spune. Site-urile de znacomstve sunt tare multe lucruri bune. Acum, nu știu, dacă smile-uri, poți să noți între ele. Smulte. Este video pe YouTube. Poți să uiți orice vrei. Auziți muzică. Auziți? Asta e muzică de pe face. Poți să găsești o fată frumoasă, care după aceea când o vieți în față, Mama! E ужасно. Poți să găsești băiețel frumos dacă ești de aista. Poți să găsești parașca naturală. Nu știu, altceva n-am să spune. E clasna, face, неуген, одноклассники, мамба. Это este сайtul фуфло. Это настоящий сайт. E Pornhub. Așa, pornuhă, erotică, sadomazo. Mai scurt, tot ce vrei un bărbat adevărat. Așa că uitați-vă numai pe acolo.